Salut dragi prieteni, bine ați revenit pe canalul Grădina pentru Toți. În acest episod o să discutăm despre o boală la roșii și o să vă arăt exemplele. Uitați, așa arată roșiile. Au ca un fel de putreziciune pe fund. De fapt, e impropriu spus o boală, fiindcă nu este o boală, de fapt este o carență a plantelor, o carență de calciu. O să discutăm imediat, dar înainte am rugămintea ca să îmi dați un like la acest video, contează foarte mult, mă ajută pentru că algoritmul YouTube sesizează când sunt multe like-uri pe un video și îl promovează. Hai să mă ajuți ca să ajungă acest video la cât mai multe persoane care au nevoie de această informație utilă, aceste informații care ar putea ajuta mulți grădinari. Așa că dă-i un like. De asemenea, poți să te abonezi dacă vrei să vezi mai mult conținut de genul acesta pe canalul nostru de YouTube. Bun. De ce se întâmplă? De ce se întâmplă ca să avem această problemă? De ce se întâmplă ca roșiile să prezinte acest putregai pe fundul lor? Păi, se întâmplă acest lucru pentru că ar fi numărul 1. În sol nu este destul calciu. Planta are nevoie de calciu pentru a-și dezvolta fructele, pentru a face roșii sănătoase, mari, ca și orice ființă. Și noi oamenii avem nevoie de calciu pentru oase, pentru dantură și așa mai departe. La fel și planta are nevoie de calciu. Este un metal prețios pentru orice plantă și în special pentru ardei, vinete și roșii, plantele din aceeași familie, Solanacea. Foarte important, deci primul motiv e că în sol nu există acest calciu. Și al doilea motiv ar fi faptul că, deși în sol există calciu îndeajuns, planta nu îl poate accesa, fiindcă nu este udată într-un mod necesar, într-un mod regular, într-un mod standardizat, să zic așa, poate e prea mult spus standardizat, într-un mod în care planta ar trebui să fie udată. Ăsta e al doilea motiv și atunci planta, deși are în pământ calciu, nu poate să-l acceseze, nu poate să-l tragă împreună cu fluidul necesar în structura ei, în tulpină, în frunze și ulterior în fructe. Și atunci, bineînțeles că avem această problemă. Și astea sunt principalele două motive. Roșiile mele, cele cu această afecțiune, să zic, au survenit de la aceste două plante. Soil Sweetheart, asta este prima plantă și aceasta este a doua. Haideți să vă arăt că restul sunt sănătoase. Ok, un pic, asta prezintă în continuare un pic de putregai la fund, dar uitați-vă, de exemplu, asta este ok. La fel și asta. Și restul. Observați? Restul sunt în ordine, nu au aceeași problemă. Și aceasta. La fel, aceeași poveste și aici. Acelea au fost cu problemă, dar acestea care au mai rămas pe plante sunt ok. Uitați cum, încă o dată vă arăt cum arătau în momentul în care le-am luat. Aveau această problemă. Bun. De ce cred eu că am întâmpinat această problemă? Sincer, nu cred că am o problemă, sincer, cu solul. Cred că solul este bogat în calciu. Sau mă rog, nu neapărat bogat, dar are cât calciu ar trebui să aibă. Problema mea e că, haideți să vă arăt, încerc așa să vă primind o imagine așa de în perspectivă. Vedeți că eu pe fiecare arac, să zic așa, am o structură și sunt prinse plantele, stânga și în dreapta, și pe mijloc am făcut un fel de șanț ca să fie udate. Și ce fac eu de obicei? Pun furtunul în acest șanț, îl pun, vedeți, acest șanț care este fix între o plantă și alta, de pe aceeași structură, care sunt agățate sus,
și vin cu furtunul și udam. De multe ori nu ajungea apa până în capăt la ultima plantă. Vedeți? Asta e fix în capăt, e atipic. De obicei, eu nu pun în capătul structurii plantele. Dar de data asta, uitați că am avut câteva în plus. Două Sherry și două Sweetheart. Și le-am pus în plus. Și nu ajungea în mod continuu apă când le udam. Nu ajungea. Și se întâmpla ca câteodată se trag prea mult furtunul și ajungea apă la ele, câteodată nu, împingeam furtunul până în capăt și nu ajungea apă la ele. Restul roșilor sunt sănătoase, cum ar fi, de exemplu, aceste Sherry. Nu au aceeași problemă. Nu au lipsă de calciu, nu au putreziciunea pe capăt. Și nici acestea mari. Vedeți? Deși pare că ar avea, dar nu, aceea nu e o putreziciune, pur și simplu roșia cum a devenit mare, cum s-a dezvoltat. Deci celelalte roșii, și vedeți că am 150 de plante în grădină, dintre care doar 2 au prezentat acest simptom, care sunt fix pe capăt. E clar că e o problemă cu faptul că sunt pe capăt. Ok, păi ce e de făcut în cazul ăsta? Ce e de făcut în cazul în care tu ai această problemă, există această problemă pe roșiile tale? În primul rând, ai putea să cumperi un fertilizant bogat în calciu și să aplici acel fertilizant la rădăcina plantelor dumneavoastră. Sunt foarte multe soluții în comerț bogate în calciu care pot fi folosite fără nicio problemă în grădină și cu siguranță planta, dacă nu are solul calciu, va primi calciu necesar. Dar sunt și câteva variante cu produse preparate de casă care pot fi folosite în grădină pentru a remedia această problemă. De exemplu, salvați cojile de ouă. Salvați cojile de ouă, uscați-le, apoi sfărmați-le până acestea se transformă într-o pulbere, aplicați-le la rădăcina plantei dumneavoastră și udați din abundență. După cum știți, sau mă rog, dacă nu știți, aflați acum, cojile de ouă sunt foarte bogate în calciu. Acest calciu, cu siguranță, dacă sunt sfărmate în pulbere și puse la planta dumneavoastră, vor ajunge în structura plantei de roșii. De asemenea, puteți să folosiți lapte. Lapte de vacă se găsește oriunde în comerț, la orice magazin. Puteți să diluați 1 litru de lapte la 10 litri de apă și să stropiți roșia la nivel foliar. Bineînțeles, stropirea se face ori seara, ori dimineața, când razele solare, mai ales acum vara, nu sunt așa puternice. Laptele stropit la nivel foliar are și rolul de a fi fungicid, pe lângă că planta va absorbi foliar calciul necesar. Aplicați de 2-3 ori, la distanță de vreo 2-3 zile, și planta își va reveni. De asemenea, puteți folosi acel lapte diluat, 1 litru la 10 litri de apă, pentru a uda planta direct la rădăcină. Și în acest mod, planta va extrage din pământ calciul, nu la nivel foliar. Ambele variante sunt bune, ambele le puteți folosi. Dar dacă problema dumneavoastră nu este că pământul nu are calciu, ci faptul că pământul are calciu, dar dumneavoastră n-ați udat în mod regulat, trebuie să vă schimbați metoda de udare. Puteți să folosiți tot felul de sisteme prin picurare. Și atunci planta tot timpul va avea apă și solul va fi tot timpul umed. Dar dacă nu, eu folosesc de exemplu furtunul. Faceți-vă o rutină. Dacă este zi călduroasă, sau dacă este o perioadă călduroasă, udați o dată la 2 zile. Fiecare plantă în parte, aplicând 5 litri la fiecare plantă. Sau udați o dată la 3 zile dacă este noros, perioadă noroasă. Tot așa, 5 litri la fiecare plantă. De fapt, acesta este doar un exemplu. Dumneavoastră puteți să udați într-un alt mod, fiindcă sunt atâtea variabile care influențează modul în care puteți să udați. Dacă sunteți cu roșiile la munte, dacă sunteți la câmpie, dacă este norat, dacă este însorit, dacă temperatura este mare, dacă temperatura este joasă, dacă este umiditatea mare, dacă nu. Și puteți să vă faceți rutina în funcție de cum considerați voi, atâta timp cât planta nu suferă de apă, dar păstrați o regulă. Dacă v-ați definit o dată la 3 zile, o dată la 3 zile o dați. Dacă o dată la 2 zile, o dată la 2 zile. Sau la ce frecvență considerați voi, dar țineți într-un mod standardizat udarea. Fiindcă planta, dacă cumva udați
într-un mod nestandardizat și planta e foarte greu să se adapteze. Ea trebuie să se adapteze după o anumită rutină, în așa fel încât să aibă, să știe când va primi apa intuitiv și să știe când să o extragă la nivelul tulpinii și frunzelor și ulterior rodului. Ce am făcut eu? În momentul ăsta, dintre ce v-am recomandat eu, am folosit un fertilizant bogat în calciu, cumpărat din comerț, și mi-am schimbat rutina de udare. Acum de fiecare dată, pe acel șanț care l-am săpat ca să ud plantele, duc de fiecare dată furtunul până în capăt să ajungă apa și la ultima plantă. Dumneavoastră puteți să încercați să înțelegeți din ce cauză se întâmplă acest lucru. N-ați udat într-un mod corespunzător. Pământul este sărac în calciu. Acum, puteți să faceți tot felul de teste. Sunt și teste în laborator, sunt și testere de sol. Dar probabil e una dintre aceste două cauze. Ori n-ați udat corespunzător, ori solul n-are calciu. Adică sigur este una dintre aceste cauze pentru problema aceasta, pentru problema în care roșia prezintă această putregăire. Acum, pe final, vă spun că din experiență, în general, de cele mai multe ori, problema e că nu solul nu are calciu, ci faptul că nu este udat într-un mod regulat, într-un mod corespunzător. Se poate întâmpla ca și solul să n-aibă destul calciu. Dar de regulă asta se întâmplă când dumneavoastră puneți într-un pat înălțat roșiile, puneți într-un loc în care ați adăugat prea mult compost sau bălegar îngrășământ și atunci este mult azot, dar puțin calciu. Dar dacă pământul este în starea lui naturală și ați îmbogățit numai un pic cu gunoi de graj sau alt tip de azot, atunci cu siguranță ar trebui să aibă calciu și problema e udare. Ce vă pot spune ca să vă încurajez e de obicei că plantele, roșiile, dar și dacă aveți aceste probleme cu carența de calciu, va face numai la primul sau la al doilea etaj, primul și al doilea etaj, roșii cu această problemă. Ulterior, și dacă nu faceți nimic, la etajele superioare, roșiile se vor face fără această problemă. Așa că vă încurajez acum pe final de video și vă spun că de obicei apar la primul și la al doilea etaj carențele astea de calciu pe roșii. Dacă ți-a plăcut acest video, te rog, dă-mi un like. Spuneam mai devreme, algoritmul YouTube ține cont de like-urile pe care tu mi le dai. Lansează-ți, sau mă rog, scrieți un comentariu. Tu ai întâmpinat această problemă? Ai avut roșii care au această carență de calciu? Ce ai făcut tu? Spune-mi, te rog, scrie-mi în comentariu. Te rog, distribuie video-ul acesta persoanelor care consider că au nevoie de această informație și abonează-te canalului dacă consider că conținutul din acest canal este potrivit pentru tine. Mulțumesc! Ne vedem la video următor. Pa!